trezește inima, inima, inima. Simte că e aproape primăvara și nu știe nimenea, și nu știe nimenea gândurile mele unde zboară. Se trezesc câmpiile, cântă ciocărlile. Dragile noastre, felicitări cu această zi minunată, doamna Valentina! Pentru fiecare dintre voi este câte un mesaj de felicitare și întâi o să vă-l spunem dumneavoastră, da? Nu spun mai bun chiar la mine. Și astăzi vrem să vă felicităm din toată inima și v-am adus o floare. Mă, dar plus. Știți cine vă iubește și anul ăsta și vrea să vă vadă fericită? Nu știu. Data trecut tot la fiică am fost. Deci data asta tot la fiică. Și atunci era departe și astăzi este departe. Dar vrea să vă spună că vă iubește din tot sufletul și scrie aici că mama este cel din tâi cuvânt, cel mai dulce zâmbet, cel mai sincer suflet, cel din urmă vis, cea mai dulce voce, cea mai mândră floare, cea mai scumpă carte, mama, lacrimă târzie, veșnică icoană, înger de înălțare, candela aprinsă, candela vieții, care nu se stinge, care luminează și mereu veghează. Ție, unei singure ființe din această lume, îi datorim viața care o avem astăzi. Ea ne-a dat naștere, ne-a crescut și ne-a învățat de toate. Felicitări cu 8 martie, scumpă mamă! Felicitări floarea primăverii! Te iubesc foarte, foarte mult și îți doresc ca fiecare zi să-ți fie un 8 martie. La mulți ani din partea fiicei, Lilia. Mulțumesc! Sănătate, trăiască să mă iasă. De grabă plec și eu încolo să mă întâlnească cu mine. La când plecați? De grabă. De grabă? Tare de grabă! O să vă întâmpini cu mare, mare drag, pentru că vă iubește și sunteți tot ce are ea mai scump. La mulți ani și această inimă mare tot a venit cu un mesaj pentru dumneavoastră. Ia n-ascultați ce să vă spună. Mama, la mulți ani! Hai, mulțumim, Paul! Eu s-a lucrat acolo, la ce plăcați să aici? Primăvară, mi-amintești atâta oară de lumină dragostei din tâi. Primăvară, mi-amintești atâta oară de lumină dragostei din tâi. Trec în goană clipele, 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 multe flori atunci se scuturară. Ne-au crescut aripele, ne-au crescut aripele și ne-am rătăcit în lumea mare. Se trezeau câmpiile, cântau ciocărlile și era ca astăzi primăvara. Primăvară, primăvară, ne-amintește atâta oară de lumină dragă.